Ok, deci... Am avut niște momente de liniște de aici, ca să oprim eu, că am avut niște chestii. Da, nu o să oprim filmarea, nu o să oprim. Nu, să oprim, că mă să tragă tot, am oprit, că mie nu mi-a apărat cum trebuia să mi apară, că chestii, că... Oricum, suntem, e foarte târziu acum, nu contează, suntem, ne jucăm Among Us, pentru că am văzut că e foarte popular și, na, să facem și noi acolo niște Măcării. Dacă se mai uite cineva pe canalul ăsta, dați un like, nu mai mă milogesc, că știu că e rău, că mereu mă milogesc de like-uri și nimeni nu de like-uri. Oricum, o să punem pauză și ne vedem când ies să fie. Da, pa. Ok, cum vedeți? Suntem aici și vorbim de aici pe chat, de Konoha, de chestii. Lol, like, dați un like, Konodio. Eu sunt Dio, deci eu sunt Dio și... Eu sunt Konoha, știți? Da, Naruto chestii. Oricum, și cât de a intrat și Sakura. Și rămâneam, what the fuck, știam că era bine să se pune numele ăștia. Că știți, înainte nu intra oameni. Acum uitați-vă ce intră. Uitați-vă ce au intrat. Oh, wow. Wow. Bă, care mi-a dat mă sabotaj? Nu veniți mă aici. Gata. Deci, jur, și da, sunt glumit. Oricum, Doamne ferească, ce chestie a fost super tare. Doamne ferească, mă. Jucăm așa de banal și acum vine ăștia. Băi, e prea tare, mă, prea tare. Mai zici și tu ceva, că nu vreau să vorbesc singur. Bine, deci... Nu, de care erau 6 ani, gen... Bă, nimeni nu intră. Și dintr-o dată, Lee, Sakura. Bă, am găsit Da. un mort. Unde? Pe drum spre un sabotaj spre... Aha. Dacă ești tu. A? Dacă ești tu. Și oricum am văzut tu telefonul tău că tu ești. Dar nu să te dă un gură, ok? Sunt de partea ta. He left. Eu cred că el votez pe Sakura. Nu. Wow. Nu, îi lăsăm pe aia cu Naruto să câștige, că Lee, nu Lee, ăsta, bra. Omoară pe bra. Da. Scuze că jucam în echipă, dar e cum e. De l-am văzut în telefonul că e de ăsta, impostor. Eu n-am trebuit să mai am sunet, așa că o să mai am sunet. Doamne, ce fain a fost. Aoleu. Da, mi-a dat stoarul la mine. Dio mereu va fi... Impostorul. Aha. Și aia era o memă. Among Us. E un impostor. Cum se simte. Sunt 9 impostori. Vă prins? Că tu... Trebuie să vă prindeți de glumă, n-are cum. Bro. Dar merge să mori alt de-ăsta? La ce? Nu știu, alt de-ăsta, impostor. Nu. Păcat, că după Câștigam. da. Da, ne bate română la ora asta. Serios, nimeni nu se duce să facă luminile, adică nici eu nu mă duc pentru că eu am task-uri de făcut. Mult mai important de niște lumini. Dar cine blochează uși la ora asta? Tu cine altcineva? Ce? Tu cine altcineva? Oricum. Wow, era și alb putere odată. Da. Acum nu știu ce să zic, ce să fac, cum să fac, dar o să pun eu pauză aici și o să vedem cum facem. O să vă zic, o să pornesc data viitoare asta. B-am găsit pe Maro și promit că nu eu l-am omorât. Sau nu știu,
A, tu ai murit? 4, da. 5, Cine te-a omorât? 7, 8, 9, 10. Alb. Albișor, sorry. Da, și o să pun acum pauză și ne vedem meciul viitor. Să vedeți dacă sunt crumi sau impostor. Vedem după reclamele următoare. Dorme. Ok, deci, fix după ce am închis eu, asta s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Pornește ce trebuie să pornești. Ce să pornesc? Filmarea? E pornită. E pornită? E pornită, ok. Scuzați-mă, dar suntem întreruperi chestii. Bulma. Oh, Așa, mi-a dat și mie asta. Culerea înapoi. Gigi. N-am ce să zic, sunt o persoană bună. Mor, Gigi. GG, man. A intrat Good Sakura play. Serios? Da. Hei, Sakura. Hai, Sakura left. Oricum era un gunoi. Da, It's cred. useless. Cum, vrei să facem o serie de Among Us? Să vedem după asta, dar să nu abuzăm de ea încât să facem fiecare episod Among Us, Among Us. Nu. Facem altcumva. Ne jucăm după telefon, vă dați seama, după joystick și mai multe. Nu știu dacă mi Cred că pe PS5 o să pună de Among Us. nu știu. Sunt curios dacă o să fie pe vreo consolă. Oricum punem pauză când punem pauză și vedem. Când bada bim, bada bum. Ok, ce faceți, cum faceți, de ce să faceți? Am dat drumul din nou la filmare, nu mai suntem, am intrat pe alt de ăsta. Și în cauza aia, cum să zic eu, am făcut chestii. Nu găseam mape bune. Exact, Ba că ne dădea afară. exact. Ba că nu intra. Exact, cum făceam noi, nimeni nu intra. Și am Ba stat că- minute întregi. Ba că nu... Adică intram pe alt server. ieșeam noi. Exact, ieșeam noi pentru că nu intra absolut nimeni. Absolut Nici nimeni. mort. Pink? Uite. Da, și eu sunt mort, am uitat să spun. Of, ce mă enervează. What the fuck. Nu, uite și Cine pe te-a ăsta. omorât? Nu-ți spun. Bine. Trebuie să apri. Că nu vreau să fiu nenorocit. De ce-l votez pe Orange? Pentru că nu știu cine e. Așa cu anul ăsta și îl ghicești. Wow. La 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 la. Ce până mi scrie la acolo? Și o scrie, oricum, sunt foarte bine. Nu sunt obosit, dar vocea mea e skip sau da, skip ăștia. Skip se dă în 2020. Skip se dă. Lego. 1, 2, 3, Mă. 4, 5, 6. O să pun pauză la filmare, eu și nu tu. Ok, a apărut filmarea, toți suntem, dăm start. De data asta au intrat mulți. Dio 1! Mulți. Da, atunci eu ce Dio sunt acolo? Mulți, rudetul. Mulți. E ok. Și din mulți vă refer că am intrat măcar câțiva pe care ar trebui, adică 9. Nu mă limitez, practic, dacă n-am șanse, 9 și 8, dacă nu mai am șanse să mai intre cineva de la 8, dau start cu 8. Sau zic să dea start adminul. Tu cred că te-ai speriat dacă ar fi Among Us 3D? A, da. Îți dai seama. Uite că din cauza tot Soscheu. Eu prima victima a lui. Și
totuși ai vorbit. Știu, n-am mai putut de nerv. Omule, că așa mi s-a întâmplat la fel. E, de data asta o să merg după tine ca o fantomă. La propriu, pentru că sunt o fantomă. Bun, aici eu stop și ne vedem când e să ne vedem, când e să facem din ok. Da, mă, băieți, era logic că era spus, știți că și era și da. Păi și cred că asta să fie finalul videoclipului. Al meu nu, deci nu mă las până nu câștig unul ăsta. De data asta. Pa, YouTube. Tu mai rămâi să ne jucăm? Nu cred. Sau poate. Da, plăgem totuși. Pa. Ok, nu închis filmarea, mai am de eu de filmat, te rog de play game să ne jucăm amândoi. Te rog. Stai un pic, am uitat să scriu GG. GG. Nu la filmare. Nu știu, ok. Am mai avut multe filmări înainte de asta pentru că... Nu. Da. Nina. Ok, deci e prea tare. Da, e să uită la filmările vechi. Serios, așa e vocea mea. Doamne ferească. Hai, mai intrați. Uite sus. Mi-am ieșit? Ai ce culoare sunt? Da. Oh. Păcat. Bă, de la secunda 38. Hai să vă... Ai ieșit, n-a intrat nimeni. Deci dacă ai numele Konoha, intră toată lumea. Ai văzut? Știu. Dar după ei sunt toți. Ce vreau să scriu așa? Green Vent. Red Killed. It's red star. Star, cât step 10. Yes. Mama, Hai să vedem. Sakura era bra. Se pare că o să avem niște acțiuni în seara asta. Hai să vedem. La, nimeni nu mă suspectează. De ce mai suspectează? Nu, deloc. Bună, tu dai kill. Așa. Și-o dat kill. Ba, dar bine așa să-i dăm un double kill. Pentru asta apăsesc suschie. Și o să pun aici pauză că pinge skill de inventive. Ok. O să pun pauză aici pentru că nu o să vă pese. Ok, hai. Am pornit din filmare pentru că uitați ce glumă a făcut să da. It's white because it's they are racist. Wow. A mai rămas ăla? Mergi? Cine? Rasist. Da. Nu mai a rămas, cred. Omule, mă, că să pun tu. Asta e. What? Ce-a fost mă asta? Bă, știi care e chestia? Că vorul meu zice că de la 15 ani trebuie să te apuci de YouTube. Și zice că e mai ușor. Bă, și la copii, ei trebuie să merite mai mult respect, pentru că ei sunt copii și ei au și școală. Ok. Ei sunt mici și nu știu aia. De-abia am fost și ei, dar ăia mari au tot timpul din lume să învețe că ei, nu știu, când era Bahoi și ăștia, când s-a aruncat ăla în Olt, sau parcă așa era. Ce? Ce tu zici, bă, ok. Deci noi trebuie să fim foarte respectați, toți copiii, nu doar noi, să fie respectați.
Aoleu, faza aia. Că tu erai impostorul. Știam eu că tu ești Da, impostor. da, Știam. pe tine, eu nu te-am omorât pe tine. Nu, tu. Bă, ce prost am fost, n-am omorât-o pe Sakura. Onoha. A, da chiar. Erai copil deștept dacă făceai ce făceai. La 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 la. What? De ce kill? Ok, încă un kill. Run! Crazy hamburger! Merg. Run de aici. Nimeni nu se poate numească. Ești deștept. Hehehe. Where? Din nou să pun pauză aici. Ok, guys, fiți atenți ce au făcut ăștia. Deci, l-au votat pe Brown afară. Deci, l-au fucking votat afară. Știți de ce? Pentru că au zis că e purple ăsta al meu și au zis că nu mai au pe ce să voteze și că Brown. Omule, Brown! Ok, n-au ce să fac, mă duc pe un slumă. Kill. Blochează-te. Red kind de sus. Yes, perfect. Yes, ok, băieți. Tu te bășești mă acolo, mă. Oh, mă, ce cursul ăla. Ok. GG's. Ok, băieți, aici a fost și cu videoclipul ăsta. A fost mișto și distractiv. Sper că v-a plăcut. Ok, hai că ne vedem. Pa.